auzit de aceste televiziuni, Look TV, Fashion TV, Tele Europa Nova. Radio România Cluj, care împlinește 60 de ani de existență și care este deținătoarea unei fonoteci impresionante cu vocile unor mari personalități dispărute. Radio Impuls, Napoca FM. Ziua de Cluj, ziua de Cluj.ro, provincianews.ro, Monitorul de Cluj, Făclia, Sportet, Vârteni, Fundația Culturală Carpatică și toată presa clujană și transilvană care are refază acest eveniment. Le mulțumim tuturor celor din presa din Transilvania și nu numai care au făcut asta, inclusiv revistei Q Magazine, Hot News, Realitatea.net și celor din presa națională. Revista Orașul, Cluj Manifest, Clujul elitelor și valorilor, Nicu Cherciu, Fotografii. Și am ajuns la un moment foarte important și foarte apreciat al acestei serii de gală extraordinare. Este vorba despre decernarea premiilor Alexandru Fărcaș, a trofeelor Lia Hubic și a premiului Mecena. Decernarea premiului Alexandru Fărcaș. Ați auzit cu toții de Alexandru Fărcaș, este cunoscută activitatea didactică în cadrul Academiei de Muzică Gheorghe Dima și cea de director general al Operei Naționale Române Cluj-Napoca, din calitatea de membru în jurile naționale și internaționale. De cantor special. Ei bine, grație domnului Remus Pop, premiul Alexandru Fărcaș onorează prezențe solistice de marcă pe mari scene lirice din țară și de peste hotare. Anul acesta, premiul Alexandru Fărcaș este atribuit distinsei soliste, mezzosoprana Iulia Merca. Și dați-mi voie să-l invit aici, bună seara și felicitări, dați-mi voie să-l invit aici alături de noi, din partea Operei Naționale Române din Cluj-Napoca, pentru decernarea acestui premiu, pe domnul Iulian Sandu. Îți mulțumesc, Anca. Solistă a Operei Române din Cluj-Napoca, mezzosoprana Iulia Merca a cucerit inimile publicului prin calitatea deosebită a vocii și remarcabila prezența scenică. Abordând un repertoriu divers, fapt ce a adus anul acesta premiul pentru cea mai bună solistă în cadrul galelor operelor naționale desfășurate la Opera din Iași. Doamnelor și domnilor, mezzosoprana Iulia Merca. De asemenea, te rog. Lia Hubic, trofeele Lia Hubic. Ei bine, laureații ediției 2014 sunt tenorul Ionel Voineag, de la Opera Națională Română din București, care nu este prezent în seara aceasta, dar ascultăm câteva cuvinte. Tenorul Ionel Voineag, absolvent al Conservatorului George Enescu din Iași. A fost prim solist al Operei Naționale din Iași și Operei Naționale din București. Din anul 1922 este profesor universitar, doctor al Universității Naționale din București. A primit marele premiu la concursul internațional de cantul de la Ostende, Belgia. Medalia de onoare George Enescu în anul 1998. Premiul Criticii Muzicale, Excelența Discursului Liric, anul 2001. Pentru că, iată, câștigătorul nu se află în această seară cu noi, urmărim un material video chiar acum. Cluj-Napoca, de instituțiile artistice din Cluj, de spectacolele pe care le-am făcut la operă. Dragi prieteni, vă mărturisesc cu sinceritate că sunt extrem de emoționat. Sunt emoționat pentru că în această seară primesc un onorant premiu, trofeul Lia Hubic. Mă răscolesc amintirile legate de Cluj-Napoca, de instituțiile artistice din Cluj, de spectacolele pe care le-am făcut la operă. Poema, Tosca, Lucia, Traviata, Cavaleria Rusticana, Carmen, numeroasele turnee pe care le-am efectuat împreună cu minunați artiști clujeni,
recitalurile de lit, unde am fost acompaniat de marele pianist acompaniator Ferdinand Weiss, de recitalurile de la Filarmonică sau de concertele vocal-sinfonice de la Filarmonică. Mi-amintesc acum de primul spectacol, primul concert cu Requiemul de Mozart, imediat după Revoluție, unde am fost dirijați de marele dirijor, regretatul Erich Bergel. Înainte de a încheia, aș vrea să vă rog să vă iertați că nu am putut veni ca să fiu alături de dumneavoastră în această seară, dar cu sufletul sunt acolo. Înainte de a pune punct acestei scurte intervenții, vreau să-i doresc tenorului, muzicianului complex, directorului general al Operei Naționale Române din Cluj-Napoca, Marius Vlad Budoiu, putere de muncă, înțelepciune și sper din toată inima, așa cum cred că sperați și dumneavoastră, să ducă opera pe cele mai înalte culme artistice. Vă doresc o seară minunată, vă doresc tot binele din lume. Doamne ajută! Și Clujul este singurul oraș din România care are două opere, Opera Națională Română și Opera Maghiară, două teatre, Teatrul Național, clădirea care ne aflăm aici, care împarte cu opera, și Teatrul Maghiar și, sigur, Filarmonica. Iolanda Kovacinski, soprană la Opera Maghiară din Cluj-Napoca, primește premiul Lia Hubik. Premiul al treilea se acordă baritonului Ciprian Marele de la Opera Națională Română din Iași. Acesta a primit premiul întâi la concursul național George Enescu Iași și primul al doilea la concursul internațional Chant de Lyrique Bourbon a Vallon, Franța. Nici el nu a putut fi alături de noi în această seară, dar din partea lui ne va spune câteva cuvinte Tiberiu Simiu. Bună seara! Aș dori să vă adresez câteva cuvinte pe care le-am primit de la domnul Ciprian Marele. Vă mulțumesc din suflet pentru acordarea acestui minunat premiu. Îmi pare nespus de rău și îmi cer scuze că nu am putut fi alături de dumneavoastră în această seară deosebită, dar motive personale m-au împiedicat să mă deplasez la Cluj pentru a primi personal acest premiu. Sunt foarte fericit și mă onorează premiul Lia Hubik și aș vrea să vă doresc tuturor multă sănătate și succes în tot ceea ce faceți. Cu respect, Ciprian Marele. Toate felicitările noastre și aplauzele pe care le aruncăm acum în eter. Continuăm cu un alt premiu oferit basului Octavian Vlaicu, absolvent al Conservatorului George Enescu din Iași. Prim solist al Operei Române din Timișoara și din București, a primit premiul special al concursului internațional de canto Sabin Drăgoi și la concursul internațional de canto Hariclea de Arche. Domnia sa nu a putut fi în această seară alături de noi. dar avem un material video, de asemenea, special pentru noi în această seară. Bună seara, doamnelor! Bună seara, domnilor! Îmi pare nespus de rău că nu sunt alături de dumneavoastră în această seară specială. Din păcate, sunt prins într-o serie de spectacole la Opera din Timișoara. Vreau să vă mulțumesc frumos, vreau să mulțumesc Operei din Cluj și, în mod special, vechiului meu prieten, tenorul și directorul Operei din Cluj, Marius Vlad Budoiu, pentru onoarea ce mi-au făcut-o oferindu-mi acest premiu.
Asta înseamnă, sper că am slujit cu devotament în acest templu al artelor timp de 20 de ani. Vă mulțumesc încă o dată din suflet și vă doresc o seară minunată. Mulțumim și noi, domnului Octavian Laicu. Și ultimul premiu Iahubic din această seară, suntem onorați să o anunțăm pe doamna Mihaela Bogdan Drule, regizor la Opera Națională Română Cluj-Napoca. Felicitări! Cu foarte mare emoție vreau să le mulțumesc în primul rând colegilor mei, întregului colectiv, fără de care nu aș fi avut această onoare astăzi. Mulțumesc! Mulțumesc! Mulțumim foarte mult pentru această prezență aici, alături de noi. Iar noi acum continuăm cu decernarea premiului Mecena. Și aș vrea, chiar am insistat, mi-a plăcut definiția cuvântului mecena, pe care vreau să vă o citesc. Ce este un mecena? Este un sprijinitor și un protector, este sponsor și patron al artelor, al științelor, al literaturii. Instituția neoficială a mecenatului este binevenită mai ales în timpurile noastre, în care consumismul, sărăcia și ignoranța îi condamnă pe mulți artiști talentați la anonimitate. În spiritul acestui principiu generos, invit în scenă pe un mare prieten al balului operei din Cluj, pe un pictor excepțional și un om. Și când spun om, o spun cu O mare, un mare profesor. Este președintele Senatului Universității de Artă și Design. Îmi promite de câțiva ani că voi vedea atelierul de la Delphi, dar în anul ăsta până la urmă îl voi vedea în atelier la Delphi, un atelier de pictură. Nu știu dacă tabloul pe care îl oferă în această seară laureatului Mecena este pictat acolo, dar am să-l întreb, pentru că îl invit în scenă pe domnul profesor, pe domnul pictor, profesor, om, Ioan Zbârciu. Bună seara! Bună seara, domnule profesor! Seara asta. Domnule profesor, în această seară, pentru noi, pentru clujeni, pentru transilvaneni, este un moment foarte important, pentru că un om care nu a fost în Cluj decât de 3 ori a fost ales de organizatori și de clujeni să primească acest premiu Mecena pe care dumneavoastră, sau noi, prin intermediul dumneavoastră, îl oferim. Este vorba de omul care crede mai mult decât orice în capitalul românesc, care crede că în această țară nu au murit toți oamenii inteligenți, cei întreprinzători, și care mai crede ceva, cu tot respectul, că nu orice buticar din străinătate trebuie primit cu covorul roșu în Palatul Victoriei, indiferent cum s-ar numi premierul, și că investitorii români și cei 650 din Forumul Investitorilor Autohtoni, dar și ceilalți, ca dumneavoastră, ca cei implicați în acest eveniment, ca cei care se uită acum la noi, ar trebui sprijiniți. Mai multe, domnule profesor, nu știu dacă știți cum se numește domnul, eu vă las pe dumneavoastră să-l invitați în scenă, că poate greșesc. Domnul Ioan Nicolae. Domnule Nicolae, vă rog, în calitate de prieten al balului și al dumneavoastră, să le spuneți clujenilor câteva cuvinte și mai ales de ce ați făcut acest pas, să treceți de la dumneavoastră din Zimnicea, să treceți în Transilvania pentru a oferi acest bal extraordinar tuturor transilvanenilor. Mulțumesc mult de tot. Recunosc că sunt emoționat. De puține ori în viața am fost emoționat în această seară. Am găsit la Cluj lucruri care foarte greu le mai găsim în partea de, să zic, de sud a României și
partea de Est a României. Acest sentiment extraordinar de patriotism, de dragoste de neam. Acesta a fost motivul principal în care ți amintești că am discutat și din acest motiv am pus din acest motiv am dorit ca să fim parteneri principali la organizarea balului Operei Române Naționale din Cluj-Napoca. Eu promit că în acest moment, în fiecare an, atât timp cât voi putea, voi face același lucru. Mulțumesc mult! Meritați toate aplauzele noastre pentru acest lucru. Este o promisiune extraordinară și venind din partea dumneavoastră, domnule Nicolae, sunt absolut convins că ea rămâne una pe mulți ani înainte și rog pe colegii de la tehnic să pună un reflector, pentru că domnul Nicolae este înconjurat și a venit aici alături de stafful dânsului, dar mai ales de fiica dânsului, care conduce o bună parte din business, care a făcut școala în străinătate, dar s-a întors acasă să facă business în România. Poate puneți un reflector acolo pe loja principală. Mulțumim, Adina Nicolae. Spre corectă informare a oamenilor, fata mea mică a făcut școala principală în România și a fost de câteva ori și în străinătate. E minunat asta. Domnule Nicolae, eu vă mai întreb ceva înainte de a primi cadou și premiu. Vreau să vă mai întreb ceva. Sigur că nu se potrivește cu cazul acesta minunat, dar noi la Cluj suntem obișnuiți să avem cupe și campionate. Dumneavoastră, în anul ăsta, cum stați cu campionatul? Păi, cu ajutorul Clujului s-ar putea să fim campioni. Mulțumim încă o dată, un tablou Ioan Zbârciu pentru Ioan Nicolae. Felicitări! Și pentru sprijinul adus comunității din care face parte, pentru efortul depus în folosul artelor și științelor, se acordă premiul Mecena domnului Ioan Nicolae. Doamnelor și domnilor, momentul care urmează este unul excepțional. Este vorba despre o bine meritată pauză de șampanie care va fi înnobilată de un recital extraordinar susținut de o artistă pe care cu siguranță o să o aplaudați. Este vorba despre Natalia Barbu Sota, care s-a născut în Republica Moldova, a studiat vioara în cadrul Colegiului Național de Muzică Ștefan Neaga și la Academia de Muzică Gavril Musicescu, ambele din Chișinău. A reprezentat Republica Moldova la Eurovision în anul 2007 cu piesa Fight, clasându-se în final pe locul 10. Este maestră în arte a Republicii Moldova. Doamnelor și domnilor, un pahar de apă rece, o șampanie și revenim aici în 30 de minute. Dar până atunci vă va nobila aceste 30 de minute Natalia Barbu Sota. Ne revedem!